Salutare tuturor, mă numesc Teodora, iar în acest episod special vom vorbi cu Carmen Lidia Vidu, regizor de teatru și film. Mă numesc Carmen Lidia Vidu, sunt regizoare de teatru, dar fac și film și evenimente culturale. Eu sunt cunoscută în România ca regizoare de teatru multimedia, dar de vreo 5-6 ani, oarecum traseul meu a mers spre zona documentară. Așadar mă prezint acum ca fiind regizoare de film și de teatru documentar. Mă interesează istoria cu I mic, istoria oamenilor normali, pe care îi prezint prin proiectul Jurnal de România, pe care l-am lansat la 36 de ani. Sunt onorată să fiu singurul regizor din România care are și premiul Copo și premiul Uniter, ambele pentru producții documentare. Sunt o feministă, militez pentru prezența femeilor pe scena mare a teatrelor din România, producțiile mari ale teatrului din România, nominalizarea regizoarelor printre cele mai bune regizoare și cele mai bune filme premiate la secțiunile acestea. Și cam atât în acest moment. Deci cred că zona documentară și feminismul sunt cele două motoare principale din cariera mea în acest moment. Bună, Carmen! Bună, Teodora! Pentru a te cunoaște mai bine și pentru a afla cum și de ce ai ales să devii regizoare, aș dori să încep cu câteva întrebări despre copilăria și adolescența ta. Prin urmare, voi începe cu o întrebare prin care mi-ar plăcea să aflăm cum erai la școală, cât de timidă sau extrovertită erai, dar și cum erai acasă cu familia și prietenii. Așadar, prima întrebare este, cum era Carmen din copilărie? Am făcut și creșă și grădiniță. Părinții mei au primit repartiție, pe vremea aceea nu existau bone și oricum nu și-ar fi permis. Sunt părinți de la țară, prima generație care au făcut facultate, au primit repartiție departe de mama și tatăl lor, motiv pentru care m-am trezit undeva în vestul României, în Arad, fără rude, creșă, grădiniță, acolo m-am împrietenit, deci sunt o ființă sociabilă și cred că asta s-a văzut în construcția mea, faptul că am stat cu copii încă de la sub 1 an și apoi la grădiniță. Tot așa, fiindcă trebuiau să lucreze și nu-și permiteau să mă lase cu nimeni, bunicii fiind în Caraș-Severin, după creșă, grădiniță, am început să fac sport ca să vin pe la 4, 5, 6 seara când veneau și ai mei de la lucru. Deci sunt o fire competitivă, sunt crescută ca un sportiv, am făcut gimnastică, balet, dar notul de performanță e cel pe care l-am practicat pentru 7 ani. Sunt campioană națională, am 25 de medalii, am fost în tinerețe. Îmi plăceau foarte mult poveștile, stăteam la grădinița poștei, eram la grădinița poștei și până veneau părinții să-și ia copiii de la grădiniță, rămâneam singură, fiindcă stăteam chiar foarte aproape de grădiniță și era într-un semicerc așa și eu stăteam în mijlocul lor și le povesteam. Până veneau părinții să-și ia copiii, spuneam povești. Am citit de mic copil, undeva la 4 ani, cred că am început să citesc Baspele românilor, că aveam colecție. Și cred că asta m-a format, să fiu un bun povestitor, să fiu o ființă ambițioasă, cu mulți copii în jurul meu și cu părinții mai mult seara acasă. Vorbind despre cum erai în copilărie, mi-ar plăcea să ne spui cum îți petreceai timpul liber, ce îți plăcea să faci când erai copil și dacă aveai pasiuni, care erau acelea? Îmi plăcea foarte mult fotografia, am păstrat și acum, cred că undeva la 5 ani, vecinul meu de Casă Ila se numește, sunt niște blocuri prin zona Ardealului, doar cu 2 etaje și cu curte interioară și acolo era Mișo Baci, care a fost primul profesor de judo din România și pasiunea lui era fotografia. În baie și-a amenajat camera roșie unde developa și m-a învățat și pe mine la 5 ani. Mi-a dat un aparat foto cadou, am fotografiat toate florile din curte, am fotografiat toate sticlele de suc din casă,
toate păpușile și cele 4 păsări pe care le-am avut, 2 porumbei și 2 papagali. Deci cred că asta a fost o pasiune majoră, fotografia. Și apoi mi-a plăcut foarte mult, mi-am primit de la părinții mei un reportofon și comentam cu verișorul meu primar, avem și acum înregistrate pe casete audio meciurile de la campionatul mondial de fotbal, inventam tot felul de meciuri, eram ba de o parte a echipei, ba de cealaltă, eram comentatori și cam astea cred că sunt pasiunile mele mai deosebite, fotografia și comentarea meciurilor fotbal pe casetofon. Și povestind despre ce îți plăcea să faci în copilărie, mă întrebam dacă pe atunci te gândeai la meseria pe care ai fi putut să o practici când vei crește. Nu știam pe vremea aceea. Chiar vorbind despre copilărie și fiind onestă, nu știam ce înseamnă regizor și cred că sunt mulți adulți care cunosc teatru și filmul prin intermediul actorilor și undeva acolo rămâne informația lor. L-ai văzut pe ăla ce bine joacă, ai văzut ce film bun, dar nimeni nu spune ce regie, ce e. Așadar nici în limbajul meu nu era, dar ai mei m-au dat și mergeam și cu școala fiecare duminică la teatru de marionete. Singurul teatru de marionete din România era teatrul din Arad. Așa că eram abonată și mergeam și cu părinții și mergeam și cu clasa. Cunoșteam teatru și îmi plăcea foarte mult, dar abia la 14 ani am înțeles S-a cizelat în mine dorința și siguranța că vreau să merg pe drumul ăsta, dar a venit brusc. După Ceaușescu, după căderea lui Ceaușescu în 89, au apărut în România centre de vizionat filme. Închiriai VHS-uri și erau 3, 4, 5, le-am ras pe toate în Arad și vedeam toate filmele. Cel mai mult îmi plăceau filmele cu sport, cu artă marțială, Bruce Lee, Van Damme erau hiturile, și cu procese. Așa că prima meserie cu adevărat înfiripată, trecând peste glumele copilăriei că vrei să te faci cioban și din astea, dar cu adevărat mi-am dorit să fiu avocat. Îmi doream să salvez binele, vreau să lupt de partea binelui și îmi plăcea atmosfera aia de competiție pe care o știam din sport. Dar apoi am dat de gustul teatrului, mergeam la teatru, am intrat într-un cerc de teatru de amatori, de elevi și am știut că aia e, reorganizarea lumii, combinația aia cu povestitorul din grădiniță, cam asta e. Există oameni care atunci când și-au ales profesia au făcut-o bazându-se pe sentimentele de admirație față de anumite persoane care sunt reprezentative pentru meseria pe care o prestează și voiam să știu cum ai descoperit tu această meserie. A existat cineva care te-a inspirat? Cred că de inspirat nu. Am să-ți răspund prin 2 răspunsuri cum ar veni. Delia Ilea era profesoara liceului meu de informatică. Ea era profesoară de informatică, eu nu am făcut informatică niciodată, dar m-am prietenit cu ea undeva la 14-15 ani și ea a început să-mi dea să citesc literatură sud-americană destul de necunoscută și oricum nestudiată complet în școală. I-am adus la concertele de jazz din Timișoara, m-am adus la toate spectacolele de teatru, a început să-mi vorbească despre actori, despre filme, mi-a făcut cultură generală, dar pe un fond de prietenie, a devenit prietena mea cea mai bună, încă este. Și ea m-a introdus spre lumea teatrului, așa că un fel de mentor ea mi este, dar fără să fie un model. Și chiar dacă nu sună spectaculos și exotic, modelele mele au fost actorii Teatrului de Stat din Arad. De ei m-am îndrăgostit, pe ei mi-am iubit, am visat să fiu ca actrițele de pe scenă, să lucrez cu actorii de pe scenă, am apreciat regizorii. Spectacolul meu preferat era Wojciech, regizat de Alexa Vissarion. Mai îmi plăceau câteva musicaluri, Doi tineri din Verona. Sunt spectacole pe care le-am văzut la toate reprezentațiile, adică de la primul spectacol până la ultimul. Așa că pentru mine modelele au fost acești actori ai Teatrului de Stat din Arad. Care crezi că au fost calitățile sau abilitățile care te-au ajutat să realizezi că îți place această meserie și ai putea să o practici? Sunt un bun organizator, sunt Capricorn, născut pe 1 ianuarie, deci cred că nu am niciun merit de-al meu, m-am născut cu harul ăsta, să fiu un bun organizator. Sunt rațională, sunt un om cu picioarele pe pământ,
Și cred că asta e atuul meu. În același timp, astea pot să fie un handicap pentru zona ludică și plăcută de videoclip de mulți liceeni și în continuare de mult public din România. Cred că îmi lipsește partea asta de ilustrată, dar ca puncte forte, cred că asta mi-e un bun organizator și un om rațional. Știu că atunci când ne-am întâlnit, dacă ți-aduce aminte, eram foarte hotărâtă să urmez și eu UNEATC-ul. Da. Chiar intrasem pe site-ul lor să aflu mai multe informații despre ce înseamnă această universitate și ce presupune admiterea pentru fiecare facultate în parte. Iar prima dată m-am orientat către facultatea de regie, film și TV, iar la început proba de admitere, care era compusă din mai multe etape, nu părea să mă sperie. Dar când am început să vizionez filmele din acea listă și mi-am dat seama că nu știu și probabil nu voi putea să le apreciez sau să-mi placă, am început să mă întreb dacă într-adevăr am talent și dacă într-adevăr aș fi putut să devin un regizor bun. Și am renunțat la acea idee. Trebuie un viitor regizor să aprecieze toate genurile de film și, în mod special, producțiile românilor? Uh, nu, în niciun caz, în niciun caz. Trebuie să ai dorința de a face tu film și nimic mai mult. Poate să nu-ți placă niciun regizor din lumea asta și niciun film. E o meserie de autor. Nu-i reprezinți și nu faci meseria asta din dragoste pentru ceilalți. Îi faci fiindcă tu ai ceva de spus și cu cât îi copiezi pe ceilalți sau cu cât îi apreciezi mai mult și vrei doar să imiți, cu atât ești în afara traseului. Cred că la orice vârstă poți să începi să îți lucrezi tu talentul și pofta de a face film sau teatru sau orice altă meserie și să-ți asumi partea de autor și indiferent că vei fi expulzată sau apreciată, să mergi pe drumul tău. Consider că vocea de autor e o voce puțin cizelată în România. Nu știu cum este în acest moment. Eu am 41 de ani, mă apropii de 42. Învățământul și educația în general în România sper să se fie îmbunătățit, să existe o mai bună comunicare între profesori și student sau elev, să dezvolte vocea aceea interioară. Pe vremea mea, din păcate, era multă dictare, foarte puțină comunicare, iar zona de autor am cunoscut-o târziu, mergând la festivalul de film, Astra Film Festival din Sibiu, unde am învățat ce înseamnă a fi autor, ce înseamnă a-și cizela propriul tău talent. Așa că și tu poți să descoperi și să ai întâlniri și la 35 de ani și până atunci să nu fii decât o copie palidă a ceva ce ai apreciat în liceu sau în copilărie sau la o anumită vârstă. Dar frica e normală, te înțeleg, ți-o împărtășesc, să știi că o avem toți, indiferent de vârstă și de împliniri și de rezultate. Așa că va trebui cumva să te împrietenești cu frica în orice meserie. E parte din viața noastră. Acum, pentru că ne este mai clară imaginea unui regizor, consider că este important să știm care este următorul pas în acest proces de formare. Așadar, care a fost primul pas pe care l-ai făcut după ce ți-ai dat seama că vrei să fii regizor? În momentul în care mi-am dat seama că vreau să fiu regizoare, am început să mă pregătesc, fiindcă la liceu nu există materie care să te pregătească pentru regie. E cumva complet aparte structura. Trebuie să te documentezi, să vezi care sunt cerințele facultăților, fiindcă fiecare facultate se organizează pe sistem propriu și personal. Așa că am început să fac niște meditații, dar era o lume paralelă, ca să spun așa. Liceul și pregătirea pentru bacalaureat, care e totuși o pregătire intensă, și pregătirea pentru facultate, care era o lume paralelă și nu înțelegeam, motiv pentru care am și picat prima oară în București, mi-am făcut bagajele și am plecat la Cluj. În 2 săptămâni, pe sistem de ură și de panică, dar și de dorință, o combinație din asta, un mix din asta foarte ciudat, am învățat și am lecturat alte texte, fiindcă, repet, era organizarea complet diferită, am intrat și apoi după un an m-am transferat la București. Nu știu care e, nu cred că a fost un studiu profund al meu în liceu, fiindcă nu-l înțelegeam, nu înțelegeam ce studiez, nu înțelegeam acele exerciții pe care le fac cu acel mentor, ce înseamnă situație, relație, conflict, nu înțelegeam limbajul, nu aveam reper în viața mea.
Dar, nu știu, cu adevărat am învățat după ce am terminat facultatea, cred că, în momentul în care am început să lucrez și m-am întâlnit cu actorii care îmi spuneau ok, și acum ce vrei? Și și-au dat seama că la început și m-au învățat ei ce ar fi trebuit să le povestesc, cum ar fi trebuit să construiesc. Cu adevărat am început să învăț după ce am terminat facultatea. Dar a fost facultatea ceea ce te așteptai sau ceea ce îți doreai? Nu, nu a fost deloc. UNATC-ul a fost o facultate lungă, de 5 ani, am fost ultima generație cu 5 ani. Doamna Cătălina Buzoianu a fost fantastică, am iubit-o și mi-a dat mult oxigen. Oxigen, cred că pentru toată viața. M-a învățat că nu există sărtărașe, m-a învățat că nu există reguli, m-a învățat să vorbesc despre mine. Tot ce venea și construia cu noi Felix Alexa, care era asistent și care ne vorbea despre realism și se punea pe el ca exemplu. Noi construiam și apoi venea Cătălina Buzoianu și spunea: e atât de prost, în primul rând, fiindcă nu-i despre voi, nu fiindcă a făcut prost Felix Alexa, în niciun caz. Nu ne-a învățat rău, dar noi nu mai vorbeam despre noi. Iar ne-a învățat foarte mult să fim prezenți în DC-urile, în răspunsurile lucrurile la scenă și a fost gura mea de oxigen. Au mai fost câteva guri de oxigen. Marian Popescu, un profesor extraordinar, Adina Nanu, o profesoară fantastică și cam atât. Eu am venit ambițioasă de la Arad, mi-ai depuneau efort foarte mare să nu stau la cămin și să am o garsonieră. Din garsonieră până la facultate făceam 40 de minute. 40 de minute faci din Arad până în Timișoara. Deci pentru mine era, cum să spun, era aproape alt oraș din drumul Taberei Râul Doamne, unde stăteam eu până la facultate. Dus, întors, stat în picioare, agitație, lume un pic altfel decât în Arad. Și când ajungeam la facultate, colegii mei erau la bar și profesorii nu erau prezenți. Și asta o săptămână, două, după care venea programul, o mai lălăiam așa și mai bine se și termina. A fost o mare dezamăgire, a fost o lipsă reală de lucru, o lipsă reală de comunicare, o absență cumplită de profesori. De-aia spun, cu adevărat, am făcut școală când am terminat, dar port o mare admirație acestor profesori, Marian Popescu și, în primul rând, doamnei Cătălina Buzoianu. Și atunci consider că este suficientă pregătirea universitară pentru a deveni un regizor bun? Cred că pregătirea asta ar trebui cumva redusă la 1 an, 2 și apoi făcută multă experiență. Regia e o chestie de exercițiu și de lipsă de oprire. Regia e o meserie pe care trebuie să o faci bine, prost, nu contează, mult, des, fără să te oprești. Și nu știu dacă e neapărat de învățat la școală. La școală ar trebui să te învețe un abecedar și după aceea să începi să lucrezi. E o chestie de exercițiu constant, de ani și zeci de ani. Și în afară de abilitățile pe care ți le dezvolți la facultate, dacă se întâmplă, ce alte abilități ar trebui să mai ai pentru a deveni cel mai bun regizor? Cred că trebuie să ai o voce personală și trebuie să ți-o descoperi, fiindcă nimeni nu ți-o descoperă și ea se maturizează, ea crește, ea se schimbă. E mult de lucru personal când ești regizor. Apoi trebuie să nu fii o persoană conflictuală, să înveți să înțelegi personalitatea actorilor, a scenografilor, a celor de la multimedia. Lucrul cel mai greu e lucru cu omul. Tatăl meu are un service auto și mi-a zis: nu e greu să repari mașinile, și cel mai greu e să-i ții echilibrați pe ea 26 de angajați sau 30 de angajați. Unii sunt cu școală, unii cu mai puțină școală, unii cu școală aproape deloc, unii sunt hăruiți și foarte talentați, dar sunt bețivi, unii sunt isterici, agresivi. Cu adevărat, cred că un regizor învață psihologie umană, învață sociologie și antropologie lucrând. De aia spun că exercițiul e important, fiindcă nimeni nu te învață cu adevărat până începi să faci regie cum să mânuiești omul. O te învață să mânuiești personajul, situația, conflictul. Dar la repetiții te trezești cu oameni în carne și oase, cu temperamente colerice, puternice. Iar eu, ca regizoare, e cu atât mai dificil, fiindcă nu am fost respectată și nu am fost luată în seamă. De multe ori eram o voce de coloratură, de
să fie și ceva diferit, să fie ceva multimedia. După cum am prezentat în prima parte, în primii ani de zile am fost cunoscută ca o regizoare multimedia. Teatrele mă doreau și mă acceptau, fiindcă nu mai aveau așa ceva. Și era bine, era de bun gust, de bon ton să ai și un astfel de spectacol. Teatrele mai măricele, care își permiteau, fiindcă spectacolele multimedia sunt spectacole cu buget măricel. Dar cu adevărat față de respectul echipei l-am câștigat foarte târziu și în urma unor premii, în urma unor discuții masive și constante pe care le port în piața culturală din România. În ce tip de proiecte sau activități ar trebui să se implice studenții pentru a-și dezvolta aceste abilități? Nu știu, cred că diferă de la student la student, adică unii studenți și unii oameni, unii viitori artiști sunt mai interesați de zona socială, alții de zona politică, alții de zona strict de dramaturgie universală, alții de dramaturgia românească. Și odată ce stabilești ce crezi că te-ar interesa, cred că ar trebui să se specializeze și să se avânte în direcția aceea. Cred că în România prea avem o chestie generală și prea puțin specific. Prea toți fac Chekhov sau Shakespeare sau prea toți fac filme ca la americani sau foarte, foarte, nu știu, pe un tipar anume românesc. Cred că ar trebui să ne specializăm, dar nu neapărat să mergem și să ne blocăm într-o direcție. Nu asta vreau să spun. Cu toate că poate despre asta e vorba, habar n-am. Dar cu adevărat, cred că ar trebui să nu ne fie teamă de a ne auzi vocea și de a ne specializa în direcția aceea. Și dacă ne interesează politicul, chiar dacă avem un număr mai mic de spectatori, cred că ar trebui să lucrăm în zona politică, fiindcă tot ce se întâmplă în cultură, de fapt, e o bucătărie a acestei societăți și nu facem nimic altceva decât să însănătoșim societatea prin produsele culturale, să-i vorbim societății, să-i dăm valoare și să-i facem un upgrade. Așa că eu cred că studentul ar trebui să-și descopere particularitatea și să lucreze în direcția aceea cu sociologi, cu politologi, să facă în primul rând exerciții internaționale, cât mai multe workshop-uri, să fie prezent în spațiu internațional, ca să-și cizeleze cât mai consistent vocea și să nu rămână în zona strict de București, strict de România și să iasă și să se cizeleze, să se dueleze cu zona internațională. Pentru că am vorbit mai devreme despre admiterea la facultate și cum m-a speriat pe mine astfel că am renunțat, mi-aș dori să știu dacă se poate practica această meserie fără pregătirea universitară. Sigur că da, sigur că se poate. Sigur că se poate. Universitatea este alegerea ta personală de a lucra cu tine. Nu e o necesitate de diplomă sau așa. În ziua de astăzi sunt atât în România cât și în Europa și în America mai ales. Sunt foarte mulți regizoare care nu au studii, care vin din diferite direcții, care pot să fie televiziune, care pot să fie presa scrisă, eu știu, și care au premii importante, majore. Așadar, facultatea este strict opțiunea ta de a merge într-o comunitate, într-un cerc și a lucra împreună cu niște echipe ca să poți tu să ai o siguranță. E ca și cum înveți bunele maniere, ca atunci când mergi în societate să nu fii speriat, dar tu poți să le înveți în orice altă direcție sau poți să iei meditații particulare sau poți să dorești să ceri să fii asistent de regie într-o direcție sau în alta sau să faci publicitate. Deci, repet, facultatea n-ar mai trebui să fie pentru mama, pentru tata sau pentru diplomă, ci fiindcă tu crezi că ai nevoie de bucătăria aia. Și dacă tu bucătăria aia o găsești într-o altă zonă, foarte bine. Oricum ai nevoie ca să te pregătești, fiindcă altfel e o meserie care chiar are nevoie de un anumit limbaj. E banal, e simplu, îl înveți rapid, după care de exercițiu. Există anumite reguli nescrise care ar trebui urmate în viața profesională cât și în cea personală? Reguli despre care realizez că ar fi trebuit urmate mai devreme sau să fi zis ce bine era dacă știam și înainte.
Nu știu să-ți spun aceste reguli. Cred că cel mai important e... Nu știu. Știu că e important să fii onest, știu că e important să te gândești tot timpul la echipă și să o respecti, să încerci să o pui în valoare și știu că eu personal îmi doresc că atunci când publicul pleacă de la un spectacol de teatru sau de film, să fie un pic mai bogat, un pic mai deștept și să oferi niște unelte cu care să gestioneze mai bine această viață și lume. Fiindcă de foarte multe ori mă simt singură, mă simt înspăimântată, am frica aia despre care am vorbit la început, mă simt nepregătită și cred că plecând de la un astfel de dialog prin intermediul unui film sau unui teatru, lumea se îmbărbătează și își gestionează mai bine psihicul, emoțiile și cultura generală și educația civică, spiritul civic, educația politică. Deci cred că ar trebui cu adevărat, asta cred că e regula cea mai importantă pe care am învățat-o de la ceilalți, e ca să-mi doresc să-l fac pe celălalt să strălucească și să fie mai bun. Cred că în acel moment încep eu să strălucesc. Dacă fac spectacole strict pentru ego-ul meu și pentru CV-ul meu și ca să fiu eu pus în valoare, sunt șanse să reușesc. Dar sunt variabile, nu sunt de lungă durată. Cred că cele de lungă durată, și cred că atunci strălucești tu ca regizor când îl pui pe celălalt în valoare. Cred că asta e regula principală pe care am învățat-o de vreo 5 ani încoace. Să-l fac pe celălalt să strălucească. Știu că ai un proiect foarte mare, Jurnal de România, proiect prin care ai spus că vrei să arăți lumii țara noastră așa cum este ea, cu bune și cu rele. Proiect care a fost premiat anul ăsta cu premiul Uniter. Felicitări! Mulțumesc frumos! Vreau să mărturisesc că mi se pare o idee genială acest proiect și toate evenimentele, toate locurile și toți oamenii prezentați prin intermediul acestor documentare sau jurnale, așa cum le-ai numit tu, sunt de-a dreptul fabuloase. Și mă întrebam ce te inspiră să crezi, cum îți alegi temele sau cum îți crezi spectacolele. Jurnal de România s-a născut dintr-un blocaj. Nu am mai înțeles eu ce-i cu viața mea și mi-am dat seama că nu e o chestie metafizică, psihologică sau spirituală, ci chiar e o chestiune de relație personală cu această țară. Am învinovățit-o de foarte multe lucruri, de lipsa mea de vizibilitate internațională, de lipsa mea de putere din punct de vedere al femeii regizor. Am învinovățit-o de foarte multe lucruri și la un moment dat am spus ok, hai să pun punct, fiindcă s-ar putea ca ceilalți să aibă răspunsuri și eu să am doar blocaje. Și atunci am început să stau de vorbă cu alți artiști și să le pun întrebările pe care eu le aveam în mine. Îți permiți din banii ăștia să mergi la stomatolog, să te epilezi, faci sport după o anumită vârstă, mergi la vot, te-ai măritat fiindcă a vrut mama, nu te-ai măritat fiindcă ești rebelă sau e o chestie asumată, ce relație ai cu Dumnezeu, ai născut fiindcă așa vrea societatea, cum arată vecinii tăi de bloc, ești ancorat în țara și în orașul tău sau trăiești în bula ta. Toate lucrurile astea am fost în teatru și i-am întrebat pe actori. Așa s-a născut acest jurnal. Am stat onest 2 ore pe zi cu fiecare actor, i-am înregistrat, le-am scris textele, apoi am căutat fotografii din viața lor, din realitatea lor și așa s-au născut jurnale care vorbesc despre comunitatea din Covasna, despre femeile din Constanța, despre etnicii nemți din Timișoara, despre Revoluția în București, despre o clădire care cade peste oameni în Bacău și despre o singură actriță de etnie tătară din Constanța, despre religia mea și așa s-au născut aceste jurnale. Ne-am apropiat de final, dar mi-ar plăcea să ne mai spui 2 lucruri din cariera și experiența ta. Care a fost cel mai frumos proiect, cea mai frumoasă experiență și care a fost cel mai greu proiect? Cel mai greu proiect a fost Eu, o casă de păpuși, Ibsen. Cristina Modreanu a câștigat o bursă Ibsen și a curatoriat un proiect
Ibsen, care a propus ca 3 regizoare din România să monteze 3 piese Ibsen. Eu întotdeauna am fost o mare admiratoare a Cătălinei Buzeanu, ceea ce înseamnă că am admirat Strindberg, partea ludică, onirică. Ibsen era la polul opus, rațional, cu picioarele pe pământ. În momentul în care am primit invitația, am fost foarte onorată să fac parte din această echipă de 3 regizoare, doar că în momentul în care am citit textele, am început să le iau în serios, mi-am dat seama că n-am nicio legătură cu acest Ibsen și a fost un blocaj major. Nu are rost să intru în amănunte. Ideea e că odată ce am găsit cheia, care ține și de feminism și de zona documentară, viața mea s-a schimbat, am pus punct zonei de multimedia, a fost ultimul spectacol cu adevărat multimedia și primul, un fel de proto-documentar din viața mea. M-am și despărțit de iubitul meu atunci, în momentul în care am pus eu O casă de păpuși, o adaptare după Nora. Adică am luat la modul foarte onest și am lucrat nu numai cu spectacolul și cu spectatorii, ci și cu propria mea viață și a fost o muncă fantastică. Deci asta a fost, cred că, cel mai dificil. Iar proiectul care m-a împlinit cu adevărat este acest proiect Jurnal de România. De la primul spectacol până la ultimul, nu aș vrea să fac diferență, fiindcă cu adevărat Uniterul am luat pentru acest Jurnal de România 1989, probabil cel mai politic spectacol din viața mea și l-aș nominaliza pe el, fiindcă e și un prag pentru o regizoare să poată să facă și să-și asume, fără să fie zona agresivă, fără să fie în zona tezistă, fără să așa, un documentar politic pe o temă atât de majoră. Și cred că am onorat această temă și pe mine m-a ajutat. Și în încheiere te-aș ruga, dacă dorești, să le transmiți un mesaj ascultătorilor și în special copiilor și tinerilor care sunt în căutarea și recunoașterea pasiunilor. Da, susțin recunoașterea pasiunilor. Investiți în pasiuni, fiindcă societatea și lumea asta are nevoie de pasiunile voastre, nu neapărat de dorințele și de împlinirile profesorilor și ale părinților. Căutați-vă pasiunile, abandonați-le peste o zi, 2, o săptămână sau o lună, fiți fair play și nu vă fie rușine să spuneți da, am încercat și nu e asta. Căutați-vă vocea, nu stați pasivi și lumea asta vă aparține și sper să aveți, pe lângă frică și necunoaștere și temeri și fragilitate, să aveți multă putere și multă dragoste în voi. Fiți respectuoși cu voi, investiți în spiritul de echipă, în cercetarea personală și respectul față de oraș, de comunitate. Învățați să fiți buni și munca e o chestie cool. Nu știu, să vede, adică atâta timp cât e acea pasiune și e flow-ul vostru în lume, o să vedeți că munca e chiar o chestie cool. Ce-ți place cel mai mult din munca pe care o faci? Partea de repetiție, partea de cercetare, partea cea mai panicoasă, în care nu știu cum va arăta spectacolul, de ce o să primesc eu atâția bani, cum o să invit lumea la spectacol. Sunt atât de nesigură, e cu dureri de cap, cu migrene, e foarte neplăcută. Și în momentul în care toate neliniștile merg pe scenă și vin actorii și încep să construiască din nimic o lume întreagă, e dincolo de magie, nu mi se potrivește, că sunt o persoană prea rațională, dar fiindcă îl folosesc, înseamnă că e chiar magie. E ceva unic acolo, când din nimic se naște o lume. E o zonă demiurgică și o zonă care mi-arată că societatea românească se poate schimba de la o zi la alta. Pot să înțeleg istoria acestei lumi, pot să mă înțeleg pe mine, le sunt datoare celor cu care lucrez, că mă construiesc și e un moment de magie, dialogul și construcția și lumea care are loc atunci, în timp real pe scenă. E fantastică. Aici se încheie acest episod de podcast, iar eu îți mulțumesc pentru că ți-ai făcut puțin timp să răspunzi întrebărilor mele, care sper să ajute cât mai mulți tineri care sunt în căutarea pasiunilor lor. A fost o reală plăcere. Îți mulțumesc, Teodora, asemenea, am mare, mare plăcere.